Bun, acum despre ce s-a întâmplat în această după-amiază. Curtea de la Haga, vedeți și pe ecran în aceste momente, Curtea Internațională de Justiție a dat verdictul în procesul dintre Kiev și Moscova privind invazia Ucrainei să fie încetat focul. În platou se află colegul meu, Alin Borcea, jurnalist Digi24, de altfel specializat cel pe subiecte externe. Alin, aceasta ar fi o informație extrem de importantă în completarea ceea ce spunea și Andrei, puțin mai devreme, semne pentru stoparea focului. Da, este. Și cel mai bine o spune chiar Volodymyr Zelensky. În urmă cu câteva minute a scris pe Twitter: Ucraina a obținut o victorie completă în acest caz împotriva Rusiei. Curtea Penală Internațională a ordonat oprirea imediată a invaziei. Această decizie este obligatorie conform legislației internaționale. Dacă Rusia nu o respectă imediat, riscă să izoleze și mai departe, a spus Volodymyr Zelensky. Deci cazul este foarte simplu. Rusia trebuie să oprească invazia, dacă nu, este directă în încălcarea legislației internaționale. Deja este Rusia foarte izolată, cum vedem, pe arena internațională. Astăzi a fost retras și steagul de la Consiliul Europei. Dacă încalcă această hotărâre a Tribunalului Penal Internațional, riscă să se izoleze și mai departe. Nu știm cât își mai permite Rusia. Nu, Rusia nu prea mai are prieteni în momentul de față. Ieri, până și Alexander Lukashenko a spus că țara lui, Belarus, nu o să intervină în Ucraina pentru că nu are cu ce să ajute Rusia. Nu are nici soldați, nu are nici echipamentul necesar. Practic, Rusia este din ce în ce mai singură. Iar această decizie a Curții Penale Internaționale ar putea să dea Rusiei un motiv ca să încheie acest război. Și cum a zis și colegul nostru Andrei, au stabilit deja un plan de pace. Practic, Ucraina să devină neutră, securitatea Ucrainei să fie garantată, cumva putem să o interpretăm ori ca un NATO mai subțire, un NATO doar din câteva țări, ori ca o continuare a acelui memorandum de la Budapesta din 1994, când mai multe țări, inclusiv Rusia, trebuie să precizez, au garantat Ucrainei că îi vor fi respectate frontierele dacă cedează armele nucleare. Sau, dacă e să ne întoarcem și mai mult în timp, cum erau principatele române în secolul XIX înainte de independență. Că erau când am ieșit de sub suzeranitatea otomană și am intrat sub garanția marilor puteri. La vremea aceea, tot așa, Anglia, Rusia, Franța, cumva de această situație. Și a fost invocat modelul Austriei și modelul Finlandei. Ambele țări au armate destul de competente, dar ele sunt neutre din punct de vedere internațional. Dar ambele au suferit agresiuni rusești. Finlanda s-a bătut cu Uniunea Sovietică la începutul celui de-al doilea război mondial, iar Austria, așa cum este ea în prezent, are o constituție trasată tot de Uniunea Sovietică în anii 50. Aceasta este neutralitatea pe care au invocat-o cazul austriac. De aceea nu este Austria membră NATO, dar este membră a Uniunii Europene. Pentru cumva politicile externe și ale Austriei și ale Finlandei sunt trasate în continuare de agresiuni rusești care s-au întâmplat în urmă cu câteva decenii. Probabil că așa, din ce ne spun sursele Financial Times, așa va fi și în cazul Ucrainei. Să ei să aibă anumite garanții de securitate din partea altor țări care să le respecte, să respecte Ucraina, să respecte securitatea Ucrainei, dar să nu intre în NATO. Dar în același timp s-ar putea să intre în Uniunea Europeană.